Bună tuturor și bine v-am regăsit la Vlogmas numărul 22. Asta este Vlogmas numărul 22 și o să fie ultimul Vlogmas pe anul ăsta, chiar dacă o să intre așa un pic cu întârziere. Am zis că o să pun ultimul Vlogmas pe 25 decembrie, în ziua de Crăciun, însă, cum am vrut să includ mai multe lucruri, cam ce mănânc de Crăciun și, na, în zona asta, o să-l pun pe 26, astfel încât să, cum am spus mai devreme, să includ mai multe activități. Înainte de a continua cu Vlogmasul ăsta, o să deschid ultima zi din calendarul Advent de la Balea, care este ziua 24. Am lăsat-o nedeschisă special pentru voi, ca să vedem ce este în ultima zi. Ziua 24 este aici sus. Cred că este o mască. Este o mască pentru față cu acid hialuronic și cred că și masca în sine arată foarte cute, că văd că are... Pe ambalaj arată așa niște fundițe și o fățucă de animăluț, ceva, nu știu sigur. Stați că vă arăt ambalajul exact. Da, deci este o mască de față, foarte posibil să o pun pe față mai încolo. În momentul ăsta eu lucrez, din păcate, eu lucrez și ziua de Crăciun, asta este, însă o să am liber de Revelion. Ceea ce vreau să vă zic înainte să încep vlogmasul de astăzi și să vă arăt exact ce o să mănânc și ce se întâmplă prin casă pe la mine, vreau să stăm așa un pic la povești. Eu sunt în pauză acum la muncă și vreau să vă zic că vreau să-mi fac program pentru a posta permanent. O să postez mereu cel puțin o dată pe săptămână. Programul încă îl gândesc, însă până acolo vreau să vă zic că nu știu sigur că nu o să mai postez. Foarte posibil să postez un clip, să încep cu aceste postări o dată pe săptămână, începând cu Revelionul. Să postez, cam cum am îmbrăcat de Revelion, ce se întâmplă de Revelion și toate cele, însă nu garantez. Dacă nu postez de Revelion, atunci o să-mi iau liber, o să-mi iau și o pauză de la YouTube, de la tot ce se întâmplă, în jur de, nu știu, o săptămână jumate, poate două, și din ianuarie reîncepem cu forțe proaspete. Însă dacă mă răzgândesc, sunt șanse să postez și de Revelion, ce se întâmplă, cum am îmbrăcat, unde o să mă duc și toate cele. Oricum de Revelion o să mi-l petrec în Sibiu. O să merg la Oldies, este un club din Sibiu, o să mi-l petrec acolo, o să merg cu fetele, avem o masă închiriată, o să fie party și o să ne facem toate frumoase și drăguțe și o să mergem să ne petrecem pe acolo. Acum, astăzi nu am foarte multe să vă arăt, sunt doar eu cu mama și cu fratele meu. O să pregătim masa, acum este destul de târziu, în mod normal. Vreau să menționez pe cameră, nu mâncăm la ore foarte târzii, însă cum este Crăciunul, o să mâncăm un pic mai târziu, este deja 7:30, deci o să punem masa undeva pe la 8. Eu nu consum carne, pentru cine este de mai mult timp pe canalul acesta știe că eu nu mă împac foarte bine cu carne, nu-mi place gustul de carne, deci o să mănânc vegetarian. Asta îmi place, asta mănânc. Ocazional mai mă ating de pește, însă nu avem pește astă seară. Sau avem ceva, o chestie congelată cu somon, dar nu știu dacă o să o facem astă seară sau mâine, vedem. Dar dacă nu, o să vă arăt și ce este pe masă și ce mănânc eu de Crăciun fără carne. Sper că nu o să vă plictisesc prea tare. Acum trebuie să mă întorc la muncă, o să mai lucrez și după aceea o să mergem la masă. Hold up, I am on my way, I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times we'll be chilling and having a good. Vreau să vă zic că nu am mai pus masa maică-mea, că sunt doar eu cu ea și cu fratele meu și nu are rost să întinde dita mai mesele, să facă toate cele. Eu acum mănânc niște piure cu mușdei de usturoi și cu niște cârnăciori vegani și sunt super happy. Și da, cam asta o să fie masa mea pe astă seară. Probabil o să beau și un pahar de suc și o să mă duc la maică-mea să ne uităm la Harry Potter. În primul rând, astăzi este a doua zi, este data de 26 decembrie. Știu că vlogul ăsta va intra cu întârziere. Am promis că o să-l pun pe data de 25, însă nu prea s-au întâmplat foarte multe ieri, plus am fost extrem de obosită. Eu am și lucrat până azi noapte. Ăla e Bruno. În primul rând, dacă mai țineți minte masca de ieri, mă gândeam să mi-o pun pe față. Masca din ultima zi din calendarul Advent de la Balea. Chiar sunt curioasă cum arată, că avea așa pe ambalaj ceva foarte simpatic, un
cu niște fundițe, cu niște animăluțe, cu niște chestii. E o mască de față. Mi-am făcut un duș și am făcut curățenie în cameră, am spălat niște vase rămase de ieri de la Crăciun. Am văzut cel mai frumos apus de soare, sau mă rog, era chiar înainte să apună soarele. Și o să vă inserez și vouă niște imagini să vedeți cum a fost absolut superb. We're gonna dance. We're gonna dance, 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 come on. Dance. We're gonna dance, dance, dance. Deci uitați-vă. Nu știu dacă mă vedeți, însă așa mă prezint astăzi. Astăzi lucrez din nou, lucrez până la 2 noaptea. Deci viața mea, din păcate, este una foarte plictisitoare în preajma Crăciunului. O să fie mult mai palpitantă de Revelion, că sunt în concediu în perioada aceea. Și o să merg cu fetele în club să ne petrecem Revelionul acolo. Însă, vreau să vă spun așa cam ce se va întâmpla. V-am spus că după ce voi termina cu vlogmasul, ăsta va fi ultimul vlogmas, și va fi așa ca de încheiere, o să vă povestesc cam ce se va întâmpla. Cum am spus și ieri, vreau să-mi fac un program în care să postez. Săptămâna asta nu voi mai posta absolut deloc și voi reîncepe să postez odată cu data de 8. Odată cu data de 8 ianuarie, 8 sau în cel mai rău caz 15. Bun, deci voi lua o pauză timp de 1 sau 2 săptămâni. Ori pe data de 8, ori pe data de 15 voi începe să repostez și postările vor fi în fiecare duminică, deci o dată pe săptămână, cred că la ora 7 seara, da, cel mai probabil vor fi în fiecare duminică la ora 19:00. Va fi un clip pe săptămână. Posibil în viitor să măresc la 2 clipuri pe săptămână, însă vreau momentan să văd așa cam cum mă descurc cu 1 pe săptămână și o să las masca asta să acționeze în jur de 10-15 minute, sta să văd. Da, 10-15 minute. Uitați-vă ce fundițe drăguțe am. Uitați-vă. Uitați-vă ce fundițe am și mustășoare. Încep să muncesc, însă cu 5 minute înainte să încep munca o să mă duc rapid să-mi dau asta jos și să-mi clătesc fața cu apă. Ne vedem în 15-20 de minute. Pupici! A few moments later. Mi-am spălat fața, mi-am dat numai cu apă, nu știu dacă trebuia să-mi dau cu gelul de... Am un gel din acela, v-am spus, de la La Roche-Posay sau de la Bioderma, depinde ce folosesc. Însă nu știu dacă trebuia să mă spăl cu acela sau direct cu apă simplă, adică fără gel, fără nimic. Eu m-am spălat cu apă simplă. Fața mea, într-adevăr, se simte hidratată, cred că ăsta e cuvântul, și... nu știu, mi se pare că are o textură așa mai fermă. După cum se poate vedea, nu știu dacă m-ați observat săptămânile trecute, însă am avut așa un episod de acne, însă acum a dispărut aproape total, uitați-vă. Nu am absolut nimic pe față, machiaj sau... Deci uitați-vă. Nu. E aici așa o mică cicatrice care va dispărea într-o zi, 2. Nici la fel, dar sunt foarte mici, sunt, cum să zic eu, nu sunt ieșite în afară, sunt... Deci arată destul de bine, chiar sunt fericită. Da, deci cam atât am vrut să vă spun legat de program, v-am spus cum o să postez. Eu o să încep munca în curând. Îmi pare rău că episodul acesta de vlogmas nu a fost unul foarte entertaining, este mai mult așa ceva pentru încheiere și să vă explic cam când voi posta și de ce voi posta. Am spus o să ne reîntâlnim în ianuarie. Voi avea un program permanent de postat. Pentru moment va fi o dată pe săptămână, duminica la ora 7. Ne vedem atunci. Aveți grijă de voi și sper că ați avut sărbători fericite și că v-ați bucurat împreună cu familia voastră și ați primit cadouri frumoase de la Moș Crăciun. Aveți grijă de voi și să aveți o seară faină. Pa, pa!